la al doilea episod din Skyward. După cum vedeți, o crescut și copacul ăsta. Și după cum știu, am spus că terminăm casa. Trebuie send 1, 2, 3, 4. Și aici vom pune dirt. Și da, chiar că o să demolăm această căsuță. Punem acolo. Și... A, da. Avem, cred că, destul încât să terminăm casa. Hai să spargem și gardul. Două. Îmi place, deci... Îmi place când știu că nu o să pic, dar mă am gard. Aici lăsăm așa. Stați. Așa. Atâta, nu? Da, bun. Două sleeping. Unul aici. Unul în mijloc. Și unul aici. Începem să cresc cu copaci acolo. Și am mai făcut mai un rând așa în plus acolo. Hai mă, nu! Wow, ce bine că nu distruge. De mi-a scăzut ceva din viață. Așa. Și de acum slapping-ul, slap-uri. Să facem acoperișul de slapping. Slapping, cum se nume chestiile alea. Slapping. Așa, des. Așa, 54. Cred că mi-e destule, nu sunt fie destule. Asta îl punem aici. Asta acolo. Să vedem dacă nu e gata aici câteva de pâine. Da. Asta. Asta. Una, două. Și asta. Una. Facem aici o pâine. O mâncăm. Mai trebuie una, mă? Hai, mai luăm una. Ia stați. Am o idee. Avem pepene, avem semință. Și la pepenele astea să avem nevoie de... Asta și asta. Așa. Și aici o să cresc pepenele. Așa, hai să continuăm căsuța, cum spuneam. Am fost un pic cam. Așa, aici. Ia. Eu să cu alta. N-am dat să fie pe farsa, pe din astea, că suntem pe Skyward și ce să vedem alte case. Da.
Așa, și aici trebuie să ne spărgem, nu? Da, perfect. Gata și căsuța noastră. Aici nu-mi place cum arată. Nici nu mergi, mă. Uitați, aici nici nu merge. Aici merge. Cred că o să fac no camera când o să sparg casa aia. Uite, sparg eu gură și mănânc. Așa, să-mi trebuiască mult nisip. Wow! Wow! Cât noroc! Avem aici ce sparge. Mamă! Aici avem de lemn acum. Wow, wow, wow. Avem undeva pe și lemn. Uite asta. Avem asta. Asta. Aici. Avem ca să văd prin frunze și nu știu. Da, mă. Sunt regele lumii. Abia acum m-am gândit ca să-mi fac o... ca să-mi copac. De acum las. 21, 22. Aproape jumătate de steak. Așa, punem asta acolo. Asta așa, băi, de acolo asta așa. Ugdor. Și aici. Punem una. Și așteptăm. Sau de să sparg în episodul ăsta casa. Mai bine la sparg între episoade. Și da, nu prea știu ce să mai facem. Aici aș mai face ceva, dar nu știu ce. Ce cu lagul ăsta, bă? Ce cu lagul ăsta? Hai crești fixul, așa, bun. Hai să minăm. Da. Minăm. Că avem nevoie. Că aș vrea să văd ceva. Îmi trebuie stone și nu știu cum să fac stone. Asta e ideea. Dar nu cum să fac stone. Câte se doră să picinesc. Bă, uite, uite, acolo încă mai e unul. Așa. Nu la toate. Mai este unul? Nu. Așa. Să fac două dublu ăsta generator. Hai să mă chinui să fac asta, să nu trebuiască asta să-l pun aici. Să mă chinui să-l fac. Număr, nu. Și 3 siduri. Sleeping-uri, siduri, doamne. Stai, nu. Așa. Găleata. Aici. Acesta îl spargem. Punem aici unul. Aici spargem. Punem apă. Nu mai trebuie lava. Am văzut aici găleată cu lavă.
Aici spargem și punem lavă. Și hai să vedem dacă merge. Ia uite, eu nu ajung și la aia. Dar parcă mai bine, nu știu cum să zic. Parcă nu mai intră în lavă, după cum văd, intră în apă. Da, iar acum, hai să spargem un pic asta. Așa, nu? Da. Bine, merge? Da. Ups. Dacă îl pun aici. Hai să mâncăm arul ăsta. Bun, am făcut și un dublu generator. Eu aș spune să mai facem ceva. Emerald de aici. A, da. Slap-uri. Lol. Cresc repede copacii ăștia. Acum, money. Stați. Să văd ceva aici. Meniu. Știam că trebuie să status. Nu 52 scavot, nu le dau numesc. Așa. Aici. Ups, așa. Punem aici. Acum, aici am spart. Hai să mor eu. Avem de lemne. Da, ne trebuie multe ca să facem. Acum să 25. Avem și un distect de asta acum. Tot asta aici. Hub. Spam. Așa. Bun. Unde-i shop-ul? Aici am un pic de lag. Aici shop-ul. Să ne plimbăm pe aici până găsim un shop, că vreau să iau niște dirt. Da, shop. Aici e mâncare. Pe aici. Nu, tot mâncare, nu mai mâncare. Slap-uri, nu, slapping. De ăștia nu trebuie. Partea asta. Nu, nu trebuie, nu. Dirt, aici dirt e? Nu. Hai mă, dirt. Nu e. Aici vinzi, unde-i boi? Aici boi. Dai, mă. Nu. Aha, pe aici. Nu spune că nu-i dirt. Nu spune că nu este dirt. Nu. Uite. Am atâta. Mai trebuie mult și bine.
Hai un pic la băi să vedem ce să vindem. Nu mai pot fugi. Fuck. Ce aș putea vinde? Emeraldele. 15 emerald. Las că e bună aici. Asta e lână. Da, wool. Nu. Asta nu ne trebuie. Slash is home. Ce-am cu capsa locul ăsta, mă? Emeralde. Redstone. Și atâta. Spam. Unde? Aici. Ce parte e? Buisel. Aha. Is home. Azi mai bine să cumpărăm mâncare, că mai avem doar o pâine. Pâine, mai avem o pâine. Wow. Pâinea, mă. Bun, până asta. Spam. Unde mai era ăla? Acolo, după aia în partea dreaptă. Wow! Ce viteză! ACSL, da? Aici sunt minereurile, da? Atât. Și asta 1. Spam în chat. Slash money. Mai ne trebuie puțin. Așa, hai. Vedeți și voi, uitați aici. Is home. Și ne dă direct. Bun, eu spune să încheiem și aici cu acest episod. Nu uitați să dați un like ca să văd că vă să continui această serie. Și un subscribe, că mă ajută pe mine foarte mult. Aici Nemesis. Bye bye. Bye bye.